Care au fost de la începutul videoclipului să vă abonați și să apăsați cu butonașul de like. Este obligatoriu. Dacă nu faci atât, o să te realizează o să adunăm la mai întâi de oficial. Începem. Am văzut că a făcut. Eu sunt zi cu frații mei. O întrebare. Cum face Dance pe Java Edition? Poate a editat și ai mei. Vorbești cu cineva? Nu e nimic. Doar că cum adică telefonul diamantul telefonul nu un dolar? Eu că sunt avioane. Iar cum dansează pe Java Edition? Mă gândesc. Poate ea zic Omorăm lei, vino dacă vrei, cu nociv. Dacă nu știi din episoadele anterioare, ai una skin. Ai jobul de bunicul măcelor. Din Tropical, dacă nu vă amintiți din serii trecute, e măcelorul. Alexei și Zenitine jucăm puțin pe stradă după treaba ce-o mărtim pe tine. N-avem timp de orice vai prost. Ăștia doi se ceartă, dar nu are rost. Iară la minat, printr-un chef de 2 zile eu l-am căutat. Într-un chef din 2 zile și eu cam am devenit bogat. Dar chiar de 2 zile? Nu se poate! O întrebare? Să mă relaxez, Sami ofițerul strigă, bă, te arestez. Și o iau la fug. Ți-am zis că să-ți amint ofițerul. Păi... Ca Manning Barmură, mai city cu frații mei. În trending doar locul 1 ca niște zmei. Mai city cu frații mei. N-am spus, dar cum face mișcarea? Vreau să știu și eu. În lei. Nu-i adevărat, îi dau până în dura. Și zboară cu avion. Și aici este logică, pentru că omoară. Dar de unde? Ovidiu la bancă crește prețurile. Mă dă linie, iară la treabă în garaj. Și inseriptit zipă din nou tare la etaj. Și zic stop, mai sitie într-o. Dacă vrei să rup pe loc, vino dacă poți să tragi tare. Merg cu frații la plimbare, în timp ce ai stăl în seara. Și oricum, îmi place mai în City. Pentru că ai mă. Iară-i seară, totul e pustiu și merg singur pe afară. Situația e clară, sinăr dă de veste că mobii sunt afară. Și... Mai city cu frații Da, are liță, dar cum să ucește? mei. În trending doar locul 1 ca niște zmei. Acum Mai încă, city cu frații mei. benzină. Mii de diamante le transform în lei. Nu în diamante. City cu frații mei. Și apoi... Mașini tunate, facem drifturi în noapte. Și apoi cu apă. Mai city cu frații mei. Numărăm lei, vino
dacă vrei. Și ăsta a fost episodul. Dacă am scurt. Prin vară o să mâine o să oricum să bateți butonul de like și butonul de subscribe să vă prinde polițistul Sami și vă bate la închisoare. Altfel vei fi la închisoare pe viață. Deci vă dați butonul ăla de like și butonul de subscribe. Și am terminat.